Lasst doch. Nace, fue. Ce dadane? Ce dadane? Ce? Mi stă bine că nace, băi? Shaina! Shaina! Bye! Ce dadane? Ce nace? Nu păi de cum jai, mamă! Raya, na? Gama, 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 Mami de ce va? Da, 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 da. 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 Da, Hula, hula. Hai gai să-i dăm jumătate. Ia, mă, băcea. Hai gai să-i dăm jumătate. Ce ai luat tu, mă? Be careful, listen. Nothing is shut. Ia, ia. Ba. Ba. Nas dă, nas dă, nas dă. Ba. Aba. Shaina. Hei. And she's yawning at the same time. Ba. Aba. Aba. Ayo. Ah. Ba ba ba. Ada. Okay, wait. Wait. Ah, ba. Bye. Bye. Bye.